Dragi prieteni, programul nostru este continuat de colectivul artistic emerit ale Republicii Moldova, Ansamblu Găgăuz de cântece și dansuri populare Gius Ava. Conducătorul și dirijorul artistic, maestru în arte a Republicii Moldova, Tatiana Șogoleva, coregraf Victor Gredinar. Mulțumesc frumos, большое спасибо!
şuba çötün altında Saşka. Gül güllü yüzün var. O yüzüme baka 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 Saşka. Gözüm süzüldü. Versene Saşka, al gül basmalı, gözünü sileyim. Yüzünü gözünü sildikçe Saşka, seni anayım. Yüzünü gözünü sildikçe Saşka, seni anayım. Bıldılar Saşka, turneler bildi. Bu yıl 5 oldu. Benim de vardı bir kara gözgam, kimlere yeş oldu. Benim de vardı bir kara gözgam, kimlere yeş oldu. Seni de bana vermezseler Saşka, delini olayım. Delini olayım mari Saşka, kırları alayım. Delini olayım mari Saşka, kırları alayım. Komrat alçaklarında Saşka, köprünü durayım. Gelen geçen dostlarla Saşka, selamını yollayım. Selamını yollayım mari Saşka, seni mi göreyim?
Yanık çoban, oğlan oğlan, yanık çoban. Elim yattı saçından sana bir yorgan. Ne güzel oğlan, yanık çoban. Elim yattı saçından sana bir yorgan. Ne güzel oğlan, yanık çoban.
Autonomia găgăuză a fost creată pentru a dezvolta pe deplin cultura și arta poporului, pentru a ne îmbogăți limba și a păstra tradițiile populare. Cu acest scop, conducerea Găgăuziei a pus în prioritate sarcinile de dezvoltare culturală, acestea fiind mereu în câmpul de vedere al Comitetului Executiv ca primordial. Astăzi, alături de noi este prezentă Bașcanul Găgăuziei. Cuvântul se oferă doamnei Irina Lac. Bună seara, Chișinău! Bună seara, prieteni! Sper că dumneavoastră și noi avem emoțiile la fel. Ați văzut o puțin cultura noastră și eu cred că v-ați plăcut. Am crezut totdeauna și cred în bunătatea oamenilor. Am crezut întotdeauna și cred că unde este prietenie și unitate, acolo este armonie și belșug. Am crezut întotdeauna că o țară este puternică dacă cetățenii ei păstrează tradițiile, au valori și cred în ele. O țară este puternică dacă cultura ei rezidă în inimile și sufletele oamenilor, pentru că cultura reprezintă ADN-ul unor popor. Lădița cu zestre, păstrată cu grijă și transmită din generație în generație. Aceasta ne-am dorit să facem și noi, găgăuzii din Bugeacul Basarabean. Descoperă Găgăuzia prin cultura este proiectul nostru de suflet, care am dorit să povestim prin cântec și dans despre obiceiurile noastre, despre temperamentul nostru sudic, despre emoțiile etnicilor găgăuzi care au devenit de secole parte a acestui popor binecuvântat de Domnul. Ne-am dorit să demonstrăm ceea ce avem inedit, specific, național și ceea ce avem în comun, de la împodobitul miresii până la horele jucate la nunț și alte frumoase ocazii. Dragi prieteni, suntem în ajunul luminoaselor sărbători de Paști. În acele zile numărate, până vom spune Hristos a înviat, vreau să vă doresc puterea pentru purificare spirituală și duhovnicească. Vă doresc din suflet să aveți adunați la masă de sărbători pe toți cei dragi și așteptați. Să aveți masă plină, iar inimile pline de bucurii. Și cel mai important, să ne bucurăm de liniște și pace pe acest pământ. Алшан hayır olsun. Sağ olasınız, siz hepsiniz toplandınız bu salona. Biz sizi bekledik. Biz çok istedik siz gelesiniz da görersiniz nasıl bizim kulturamız güzel. Biz yaşarız bu devlette, biz isteriz yaşama Moldova'da. Da biz isteriz sevinelim birbirine. O için de biz düşünürüz. Hani bizim geleceğimiz o bir. Hani biz yaşadık da yaşayacağız bu toprakta. Sağ olasınız.
Огромное спасибо каждому, кто пришел сегодня посмотреть на эту красоту. Наши дети, наши взрослые настолько любят наши гагаузские танцы, настолько любят наши гагаузские песни. И мы очень хотели, чтобы вы полюбили нас, наш народ, через нашу культуру. И я очень надеюсь, что нам это удалось. Pe scenă se invite viceprimarul municipiului Chișinău, Irina Putnic. Stimată doamnă Bașcan, onorată asistență, îmi face o deosebită plăcere să vă salut astăzi cu prilejul acestui eveniment cultural al Găgăuziei. Republica Moldova este o țară cu o componență diversă de etnii, care a moștenit o cultură unică și bogată. Teritoriul Republicii Moldova a fost populat de secole de diferite etnii: moldoveni, găgăuzi, români, ucraineni, beloruși, ruși și alte etnii. Popoarele se identifică prin cultură, prin tradiții, prin obiceiuri și valori, prin limba vorbită. Astăzi avem ocazia să cunoaștem Găgăuzia prin cultura ei autentică, care este un tezaur imaterial. Onorată gazdă, stimați oaspeți, municipiul Chișinău este un oraș model de conviețuire etnică, în care sunt promovate și protejate drepturile și libertățile minorităților naționale. Autoritatea publică locală promovează consolidarea relațiilor interetnice. Societatea noastră este una polietnică și chiar dacă fiecare dintre noi are origini etnice diferite, pe toți noi ne unește o cultură. Ne unește faptul că suntem cetățenii acestei țări. Din numele Primăriei Municipiului Chișinău, vreau să felicit organizatorii acestui frumos și colorat eveniment, care este Descoperă Găgăuzia prin cultură. Acin Găgăuzian Culturadan sa Olosum. Mulțumesc! Dansurile și cântecele populare reflectă viața întregului popor găgăuz din cele mai vechi timpuri, dându-ne bucuria și tristețea, lumea interioară bogată pe care strămoșii noștri au reușit să ne-o transmit. Pe scenă invităm ansamblul de cântec și dans găgăuz Cadângea, conducător artistic, onorat muncitor al culturii Găgăuziei, Maria Câsa, dirijor Piotr Kazanji, coregraf Cristofor Avramoglu.
Saúde!